Balanțele mele frumoase, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna decembrie, ultima lună din an. Să vedem care este bilanțul pentru fiecare dintre noi, bilanțul acestui an. Ok, hai să vedem. Scoatem o carte din acest minunat oracol, să vedem energia lunii pentru voi. Aici avem o energie de încredere, ca și cum în luna decembrie trebuie să ai mai multă încredere, fie în tine, fie în viață, fie în ceilalți. Habar n-am. Energia este de încredere. Sau poate tu va trebui să dai dovadă de încredere, de seriozitate, într-un fel sau altul, da? Poate fi și asta. La capătul cărților avem primii pași. Primii pași se referă ce? La ce? La un nou drum. Avem aici un drum sinuos pe care această persoană încântată începe să pășească. Sunt doar primii pași. Poate că unii dintre voi aveți nevoie de încredere în voi înși vă sau aveți nevoie să porniți pe un drum către a vă recupera încrederea în voi înși vă, încrederea în viață, încrederea în lume din nou. Hai să vedem cu ce vine la pachet această energie. Poate fi vorba și despre o persoană din exterior, o persoană de încredere. Vom vedea la clarificări. Avem regina de monede, mama răniților, de ce nu? Avem spânzuratul. Hai să mai vedem cărți și apoi povestim. 4 de spade, ok. Aici mie vine să spun așa, dragă balanță, nu te-ai săturat să fii tu tot timpul cea care gândește prea mult? Eu înțeleg, balanțele sunt un semn de aer, sunt un semn de gândire, da, e clar, sunteți persoane logice. Însă, nu crezi că pierzi prea mult timp să te gândești cât de bun trebuie să fii? Așa îmi vine mesajul. Unii dintre voi credeți că cel mai bine în această viață este să fii bun. Paradoxal, nu? Nu vă așteptați să zic așa ceva. E bine, da. Cel mai bine este să fii generos. Cel mai bine este, asta sunt credințele voastre, da? Aici avem spânzuratul care ne arată faptul că tu ești acolo, într-o zonă, într-un mod de a gândi, așa. Însă, acest lucru consumă foarte mult. Este foarte obositor să fii bun, blând, generos, căutând, de ce nu, explicații, poate îți spui singur anumite lucruri, îți dai anumite, sau îmi vine cumva mesajul scuzelor. Unii dintre voi îi scuzați pe ceilalți în cazul în care vă fac rău cu ceva, chiar dacă voi ați fost blânzi, buni și generoși, ceilalți v-au întors, nu știu, v-au plătit cu altă monedă și voi tot încerca să căutați explicații sau scuze acelor persoane. Ei bine, ar trebui să înceapă să te doară capul un pic și să-ți dai seama că probabil ar trebui să privești generozitatea, blândețea și bunătatea din altă perspectivă. Ok? Când intențiile noastre sunt sănătoase, sunt sincere și rezultatele sunt, eu sunt ăla care trebuie să descurc pe toată lumea, îmi bat capul cu toată lumea, eu trebuie să-i ajut pe toți, eu trebuie să fac aia, trebuie, cuvântul trebuie, îmi vine foarte mult aici. Tu nu trebuie să demonstrezi nimănui că ești sau meriți încredere, că ești o persoană de încredere sau că meriți încredere, nu. Dimpotrivă, nu ai nimic de demonstrat nimănui, nici eu, nici tu și nici nimeni în această viață. Nu trebuie să trăim pentru a demonstra nimic nimănui. Trebuie să ne demonstrăm nouă că părerea mea despre mine, dacă este că eu sunt o persoană bună, generoasă, blândă și așa mai departe și săritoare, să fie nu în detrimentul meu, pentru că aici e unde de foarte multe ori această energie a mamei răniților este dăunătoare pentru propria persoană.
Când eu ajung să cad la pat, să mă îmbolnăvesc, 4 de spade o carte a bolii, când eu ajung să-mi consum toată energia și să-mi bat capul cu toți proștii și să văd că nu le intră niciodată nimic în cap, de ce să mă mai agit că tot eu mă îmbolnăvesc mental? Deci nu are sens. Aici e vorba despre tine. Nu încerca să demonstrezi nimănui absolut nimic, demonstrează ție, doar tu trebuie să te privești pe tine fără să cauți niciun soi de aprobare din exterior. Cui nu-i convine, așa cum am spus, este doar problema lor. 4 de spade nu ar trebui să te intereseze, nu ar trebui să te consume părerile celorlalți. Poate că tu ar trebui într-un fel sau altul să-ți schimbi perspectiva în legătură cu ce înseamnă pentru tine imaginea aceasta de, nu știu, dar nu imagine, că nu văd falsitate, atenție aici, da? Nu văd aparențe, cum am văzut în alte etalări la voi. Văd doar părerea ta foarte încrustată că trebuie să fii o persoană bună, domne. Nu neapărat, nu neapărat. Când e în detrimentul tău, nu-ți face, nu te ajută cu nimic să fii o persoană bună în această viață. Așadar, tu fii bun cu cine crezi că merită, fii bun cu cei în care ai încredere și cei care îți demonstrează că poți să fii blând și bun cu ei și generoși. Nu cu oricine, e ca și cum trebuie să înveți. Trebuie să vezi cuvântul bunătate, generozitate și din punct de vedere negativ, pentru că una este să fiu bun la infinit în detrimentul meu, după aia se transformă această calitate de a fi bun și generos, se transformă într-o umbră, se transformă într-o persoană chinuită emoțional, în care vei fi victimă tot timpul sau te vei victimiza tot timpul și nu e ok, nu e sănătos, da? Despre asta vorbim. Așadar, probabil că este vorba despre primii pași către autentica încredere în tine, dragă balanță. A nu mai sta să te gândești tu, oare cum sunt eu, îi convine celuilalt? Dacă nu îi convine, treaba lui. Pentru că aici noi nu vedem o persoană agresivă sau, nu știu, altfel, ca să nu fie acceptată. Dimpotrivă. Da? De foarte multe ori bunătatea este profitată, nu este respectată. Atenție! Trebuie să vă treziți odată și să vedeți diferențele. Cam asta e ideea. Ia uite! Uite ce păstram aici! Da, deci aici vorbim despre această generozitate, este umbră, dragii mei. Nu o duceți la extremă. Există varianta pentru unii dintre voi să fiți buni doar la suprafață, cumva, adică să dați bine în societate, faceți lucruri pentru alții, sunteți generoși cu ceilalți, însă doar pentru că, probabil, interesul vostru este să-i aveți cumva la degetul mic de la picior, cum se zice, da? Nu e pentru toată lumea, nu aruncați cu pietre, dacă vreți să aruncați, mie mi-e indiferent, însă aici e vorba despre anumite persoane în această zodie, născute în această zodie, care sunt generoși, sunt falși generoși, da? Aceste persoane își pun această, să o numim, măscuță de persoană corectă și de încredere, însă nu sunt. E doar o mască, e doar o... Pentru alții dintre voi, partea voastră obscură este blândețea. Vă lăsați călcați în picioare și asta trebuie schimbată. Asta trebuie văzută în primul rând, da? Și apoi schimbată. Hai să vedem ce alte informații mai avem. 10 de monede. Poate avea legătură, nu au căzut prea multe, poate avea legătură cu o relație toxică, cu o familie toxică, poate avea legătură cu un comportament în acest nucleu familiar toxic, fie că e vorba de părinți, frați, veri, nu știu, familie, clan, da? Întreaga familie. Dacă în continuare tu ești pe poziție de tac, înghit și accept toate rahaturile, ca să nu mai vorbesc porcos,
toate rahaturile de la mama, de la tata, de la fratele meu, de la sora mea, de la vară mea, pentru că așa m-au crescut, Domne, blajin și nu știu, cu minte și lasă să... Eu scalul de bătaie aici și sufăr eu. Ai o mare problemă și ți se spune să te trezești. Familia, când e toxică, sau membrii familiei, atmosfera în casă e toxică, ar trebui să-ți dea de gândit că cu blândețe sau cu tăcut și acceptat măgării nu vei ajunge nicăieri. Nu se va termina toxicitatea. Aici putem să vorbim despre manipulare, putem să vorbim despre minciună, putem să vorbim despre interese financiare, nu neapărat din partea familiei. Pot fi persoane interesate că tu ai bani și te caută doar când ai bani. Poate să fie că tu ești o persoană interesată pe o anumită poziție socială, dacă este o falsă imagine de bunătate. Da? Deci aici fiecare dintre noi trebuie să ne auto-observăm și să știm pe ce poziție ne aflăm în această viață. Mai departe, ultima carte care a sărit este Eremitul. Eremitul ne invită să facem o introspecție interioară. Este cartea introspecției în noi înșine. Ce din mine nu face bine în exteriorul meu? Nu face bine familiei, nu face bine inclusiv această blândețe, insist, da? Pentru că aici e vorba despre acea blândețe manipulatoare, controlatoare. Poate fi o mamă manipulatoare emoțională care toată ziua se plânge că copilul nu mai vine acasă, că nu mai sună, că habar n-am. Este o umbră, dragii mei, și aici e vorba despre, ok, fă-ți o introspecție pentru că poate răul este împrăștiat în jurul tău și tu nu-ți dai seama. Evaluează-ți, că spânzuratul evaluează. Ăsta face introspecție, Eremitul. Evaluează-ți această latură nesănătoasă ca să poți să găsești o soluție. Eremitul este una dintre cărțile care ne arată soluții. Pentru că eu degeaba stau și spun despre mine sau mă plâng că eu sunt o persoană, cea mai bună mamă, de exemplu, dăm exemplu ăsta, cea mai bună mamă, cea mai bună persoană din lume, care m-am sacrificat, Domne, pentru că spânzuratul înseamnă și sacrificiu. M-am sacrificat pe mine, m-am lăsat pe mine pentru casă, nevastă, bărbat, copii. Mi-am sacrificat viața pentru voi. Cât credeți că e de sănătos să spui așa ceva? E foarte manipulator. Nimeni nu trebuie să sacrifice pentru nimeni. Trebuie să ne facem toată datoria de a fi părinți, ne creștem copiii. Când e momentul ca copilul să plece, Domne, să se ducă, să-și facă viața lui, pentru că ăsta e cursul vieții. Și noi trebuie să, ca niște oameni adulți și înțelepți, care se presupune că trebuie să fim, trebuie să eliberăm copiii sau persoana pe care încercăm să o manipulăm, da? Prin bunătatea noastră, să încercăm să eliberăm acea persoană ca să ne eliberăm noi de această umbră toxică care face foarte mult rău în jurul nostru. Ok, o să ziceți, oleo nebuna a luat-o la început, ia uite ce frumos a început ea etalarea și ia uite ce urât a terminat, wow, vă dați seama. Ok, ce avem aici? Ia uite, un doi de cupe. Pentru unii dintre voi are legătură cu persoana iubită, pentru alții dintre voi are legătură cu membrul familiei voastre. Ce este cel mai important de reținut în această lună decembrie pentru voi, de exemplu? Ce vor să ne spună aceste cărți ca energie a lunii decembrie? Că balanțele, la nivel general, toate balanțele ar trebui să devină sau să facă acea călătorie interioară, să facă primii pași către a
întări sau a fi acea persoană de încredere cu adevărat, da? În a avea încredere cu adevărat în ea, balanța trebuie să aibă evaluând sau privind din toate punctele de vedere sau din, da, să schimbi perspectiva, modul în care tu te vezi pe tine sau gândești despre tine sau gândești despre, în general, despre situația asta toxică care te consumă. Dacă există o relație toxică, un tratament toxic, da, mă refer, nu tratament medical, un tratament, adică vă tratați toxic unul pe celălalt, că e în relația de cuplu, că e în relația de familie. Ar trebui să vă dea de gândit în această lună în legătură cu voi, pentru că noi mereu ne gândim, nu facem introspecția în noi înșine, ci ne gândim în exterior. Eu sunt bun și tu îmi faci rău. Nu știu, habar n-am. Da. Însă, insist să spun că orice calitate se poate transforma în defect sau în umbră atâta timp cât nu o vedem. Și e momentul să conștientizați. Este călătoria către tine pentru a face acea introspecție în legătură cu acea situație care te consumă. Când există o conexiune cu adevărat, totul are rezolvare. Dar nu se va rezolva nimic de la sine dacă noi nu facem ceva. Și noi trebuie să facem un pas aici. Poate că tu ar trebui să fii cel care, mai gândește-te un pic, cel care, după ce îți faci introspecția, te invit să o faci. Să fii tu cel care să facă primul pas. Gândește-te, odihnește-te, ia-ți o pauză, nu trebuie să o faci acum. Ia-ți o pauză doar și încearcă să vezi relația asta toxică pe care o ai cu această persoană cu care erai conectat sau ești conectat încă emoțional, pentru că e o legătură emoțională aici, că e vorba de partener de viață, că e vorba de un membru al familiei, nu are importanță. Fă-ți introspecția în tine și privește această toxicitate din toate punctele de vedere. Pentru că e foarte simplu pentru noi să spunem că eu am fost bun și tu ai fost dracu, și altceva e să întorc povestea și să zic, dar cum a ajuns să fie persoana asta dracu în persoană? Dacă eu am fost doar bun, poate bunătatea mea nu a fost atât de bună și eu n-am altceva de făcut decât să accept că n-am știut să fac mai bine. Asta nu înseamnă că trebuie să mă consum în continuare și în continuare, să stau aici până mă îmbolnăvesc. Nu, trebuie să eliberez într-un fel sau altul. Spânzuratul este și o carte de eliberare. Când ajung la iluminare, că mă trezesc și înțeleg și pentru că am văzut lucrurile din toate punctele de vedere, din toate perspectivele, atunci mă iluminez și înțeleg că m-am consumat pe degeaba și n-am făcut bine nici eu, comportamentul meu nu a fost unul bun, nici măcar blândețea infinită nu este bună, insist, așa că, dragii mei, nu rămâne altceva decât să facem primii pași către a descoperi această umbră. Și nu vorbim aici despre a face primii pași către cealaltă persoană, să te duci tu să ceri iertare sau altele, nu e despre asta, este despre a vedea ce nu e ok în tine în primul rând și a te elibera de anumite lucruri. Nu mai am altceva pentru voi. Cam asta e. Mă opresc aici, dragii mei. O lună interesantă. Decembrie. Anul 2026 va fi și mai interesant, așadar vom vedea ce ne așteaptă. Vă pupăcesc, dragilor, ne vedem data viitoare. Ceau!